Alexandru și bine v-am găsit la un nou joc pe canal, se numește PewDiePie și m-am jucat eu ceva off camera. Apropo, scuzați că n-am mai filmat de mult, începusem să cred că nu mai pot, pentru că telefonul meu nu avea memorie, desigur. Dacă vreți mai multe episoade din acest joculeț, să apăsați butonul de like și vom vedea. Trebuie să așteptăm foarte mult, cred. Sau nu. Nu știu. De fapt, puțin. Încă puțin. Haide, jocule. Cam ăsta e jocul. Și v-am spus, am jucat eu puțin off camera și mi-am cumpărat mai multe, ca să nu vă plictisesc pe voi. Și am început, oameni buni. Haide, răi. Se cam blochează. Acum să schimbăm caracterul pentru că s-a jucat sora mea și... Da, e și... Scuzați până rezolv problema. Am revenit. Cred că avea prea mult spațiu în telefon. Nu, spațiu. Scuzați-mă că am încurc după atâtea luni de filmat. Așteptăm să se încarce și o să vă arăt doar jocul. Dacă vreți episoade relevante. Și uite, am început. Am jucat eu off camera, v-am mai spus asta. Haide. Scuzați pentru întreruperea asta. Se cam băguiește. Eu am să-i dau aici. Nu, iese aici. Aici. Da. Nu, nici aici. Scuzați.
Așa. L-am găsit. Și acum eu o să joc cu caracterul ăsta. Îi dăm aici make video și am să dau pe acesta. Acum vom ieși. Și dacă vreți un alt episod, vă mai spun să apăsați butonul de like. Până atunci, hai să vedem ce să mai cumpărăm. Hai, un animal. Din păcate nu mai avem animale. O să cumpăr partea asta. Sau ce-o fi. Dacă știți, lăsați-mi în comentarii. Din păcate nu-l puteam cumpăra. Așa că mă vom mai aștepta. Până atunci, ăsta a fost episodul de azi. E doar o prezentare mică, v-am spus. O să mai facem episoade dacă apăsați butonul de like. Poate o să primesc și eu unul, două, câte vreți. Ne vedem altă dată. Pa, pa! Scuzați că am băguiește și...